trăznim pula să mă trăznească. Mă, copii nespălați la cur, iar ați venit la furat de corcoduș și mânca-mi-ați pula. Abăderea nu trage, că avem rezervare, nenea, nu. Mă, aveți rezervare? Scuzați-mă, vreți specialitatea căsii? Desigur că vreți. Ia să vedem. S-ar putea să găsiți urme de labă în sarmale, dar nu-i bai, ziceți că-i smântână. Hehehe, să mai veniți pe la noi? Hai mă să plecăm până nu ne obligă să luăm și desert. Dar ce are la desert?